Când am început, nu m-am gândit niciodată că unde să ajung. A fost greu, dar am trecut peste toate și am reușit. Înființată în anul 1991 ca o mică afacere de familie, compania Elis Pavaje a ajuns ca după decenii de activitate să fie una dintre cele mai apreciate și mai căutate companii din domeniu. Drumul parcurs până în acest punct nu a fost unul ușor, dar cu încredere, dăruire și maximă implicare, Elis Pavaje a reușit să dezvolte până în prezent cea mai largă gamă de pavaje de pe piața românească, adaptându-se exact după necesitățile clienților. Elis oferă, primul rând, un produs bun, făcut cu o tehnologie modernă și, în plus față de concurență, oferim serviciu complet, de la producție, transport, montaj, inclusiv întreținere. Prin intermediul biroului de proiectare și prin intermediul inginerilor din producție putem să dezvoltăm produse și culori și suprafețe de contact ale pavajului în funcție de nevoile și cerințele pe care anumiți constructori și arhitecți le propun în diferite proiecte. Consider că acest lucru este un avantaj, că Elis poate oferi un serviciu integrat, un serviciu de care se face responsabil de la ofertare, contractare până la recepția lucrărilor, iar beneficiarul discută cu un singur antreprenor, neexistând anumite contradicții și responsabilități pe parcursul lucrării. Atenția față de clienți și față de cerințele acestora e caracteristica esențială a companiei, cea care i-a ajutat să se diferențieze pe piață. Întotdeauna atent la cerințele pieței, producătorul Elis Pavaje a găsit soluțiile optime pentru îmbunătățirea serviciilor și produselor oferite pentru a prezenta clientului o paletă largă de opțiuni. Elis Pavaje e mereu aproape de oameni, fiind alegerea optimă și personalizată de pe piața pavelelor. Ideea de familie, de firmă, ca mediu familiar, se împacă foarte bine. Totul pornește de la niște reguli, nu neapărat scrise, dar care există în această companie și asta înseamnă ordine, disciplină, apoi rezultatele se văd. Ajung să se întrepătrundă exact ca și pavelele, una lângă alta și totul se leagă datorită îmbinării acestea perfecte între reguli și atmosferă. De ce Elis Pavaje? Pentru că e un producător de pavaje complex și complet, acoperind toate etapele procesului de amenajare, de la funcțional la estetic, creând un ambient bine organizat și plăcut, și pentru că aduce un aport inovator și modern fiecărei lucrări în parte, oferind clienților diversitate și calitate. Trăiesc un sentiment de fericire și de bucurie, atât eu cât și colegii mei din cadrul companiei Elis Pavaje, în momentul în care vedem în jurul nostru spații publice, pe autostrăzi, pe drumuri, produsele Elis Pavaje, iar acest lucru ne dă puterea să continuăm și ne oferă certitudinea că ceea ce am făcut până acum am făcut bine și că vom face și mai bine pe viitor. Evoluție, diversitate și calitate la cele mai înalte standarde. Acestea sunt valorile pe care compania Elis Pavaje le îmbrățișează, aceasta lucrând ca o mare familie în vederea perfecționării zi de zi a produselor și a serviciilor sale pentru satisfacerea necesităților clienților săi. Nu puteam să dăm înapoi acum dacă am pornit pe drumul respectiv. O să mergem tot mai sus, eu știu, mai cumpărăm un utilaj, mai facem o fabrică. Nu ne oprim.